Salutare prieteni, de mult nu am postat pe acest canal, da, idei, chestii triste și vreau să vin cu o noutate. Pentru cei care nu știu, de fapt de pe YouTube cred că nu știu nimeni, asta este noua mea cățelușă, Acula. Da? Acula. Și frumoasă, da? Da? Haide, salut! De salut, da? Am primit-o cadou de ziua mea de la o prietenă. Mai exact, peste un timp după ce am primit-o cadou, mă porneam să o vaccinez și ea s-a îmbolnăvit de parvovirus, după care cădeam cu smoară. Săptămână și a revenit, era foarte slabă, da? Și acum încă sunt urmările, acum tot cam este slăbuță, dar câte un pic și revine. Ea nu și revine deodată, că este și în creștere și totodată, na, crește foarte repede. Chiar și dacă o hrănesc cu mâncare de calitate, iau mai mult acolo carne, mâncare specială uscată, oricum nu-și revine foarte ușor. Carne multă tot nu-i dau, veterinarul mi-a spus că trebuie să stea la regim pentru că are organismul încă slab și de la carne poate face uneori diaree. Na. Adică dacă va avea în meniu doar carne și mai mănâncă bobiți diferite acolo, da? Acum este foarte bine, este jucăușă, este foarte activă, foarte ușor s-a învățat comenzile, da? Ea este, să zicem așa, un câine mix. Ia uitați cum trage lesa. Mama sa este metis de husky, îi seamănă foarte mult ei, adică mai exact ea seamănă mult mamei ei, mai corect zis. Iar tatăl ei tot este un metis de husky, deja o culoare ciocolatie, are așa mai închis la culoare. Ciocolatiu cu pete roșcate pe gât și labe. Așa, roșcate spre alb, un fel de blond, mă rog. Este tot și el metis. Și în rezultat s-a obținut așa ceva. O aculă nebună. Fa. Fa. Uitați cum roade lesa. Asta a fost și lesa lui Chanel. Dar acum mă plimbă cu lesa ei. Da? Nu știu, lesa asta e preferata mea, la câți câini am avut-o mi-a plăcut cel mai tare. Clar că are și altele, are foarte multe acolo. Are și o zgardă. Când va crește mare o să-i pun din piele, am luat-o la reducere, am văzut. Din astea mici zgărzi are mai multe. Dar are una anume care o să-i pun când va crește mare. Am în plan să iau și o zgardă cu sepi. De aceea, de protecție sau să-i fac, o să văd. Da? Are 3 luni, dar este de tamai cățelușca. Este mare. Deja a ajuns-o pe Alisa la înălțime și la lungime. Și va mai crește. Las hamul, las, fu. La plimbare o scot mai mult cu hamul acesta. Ea nu iubește zgărzile până când. Dar când va mai crește, deja o să trecem la zgardă. Da? Pentru că începe câte puțin să tragă și... Da. Hamul este mai mult ca să înveți câinele să tragă. Sau când este mic să-l înveți în lesă să meargă. Pe la vreo 4 luni sau 5 voi trece la lesă și la zgardă deja. Când voi scoate la plimbare, o să fac și video cum o să o plimb. Pe acest canal o să postez și cu ea, atât și cu celelalte animale posibil, da? Îmi place mult culoarea la ochii ei, se seamănă mult cu ochii mei, tot așa un fel de gri verzuile, este verde. La mine aproape verzi și ne asemănă mult. Și la caracter suntem aceeași zodie, ea este zodie berbec, la fel și eu este câinele potrivit pentru mine. Când am luat-o, mă gândeam să am un câine să-mi semne mult mie la caracter, la tot, adică na, la apucături. Nu mă uitam să fie de rasă pură, să fie, să zicem așa, cine știe ce, pur. Chiar am vrut un metis, eu vroiam asta. Pentru că câini de rasă am avut și, na, am vrut ceva mai unic așa. Mai am acolo un câine de rasă, se aude cum podrogește. În orice caz este foarte nebună, foarte activă. Înseamnă mie efectiv tare, da?
Are dinții ăștia de lapte, împunge tare când mușcă. Da, este slabă, știu. Câte puțin își revine, a fost și mai slabă. Na, nu se revine deodată. Dar merge spre drumul bun. Am un plan să o sterilizez după 6 luni, nu-mi doresc pui și plus asta este o corcitură, adică corciturile, na, nimeni nu o să dorească pui de la o corcitură, să-i vând, nu o să meargă, așa că sterilizatul. Unica ce îmi retrăiesc după sterilizat să nu fie ea pasivă, adică să nu fie leneșă, dar cine știe, poate o să fie ok, că am auzit cazuri și am văzut în care cățelele au fost sterilizate și tot erau active, mușcă, active jucăușe. Nu erau atât de leneși, depinde ce și cum o să mă ocup cu ea tot. Da? Fa, lasă-le să... Las-o. Culca. Nu știu precis dacă o să se ridice urechile. Știu că la mama și la tata ei sunt ridicate, dar sunt metiși. Na, nu se știe. Cine știe în cine o să se dea ea. Mai mult. Poate să se dea în străbunica, în străbunelul. Ce? Culca. Ai, dar mușcă, ești rea. De, ești rea. Încăpățânatul. Mi-am dorit un câine de talie medie. Am de talie prea mare și na, nu mă pot descurca așa cu el. Nu este câine pentru mine, am făcut o greșeală. Că m-am luat după gura lumii și mi l-am achiziționat, mai ales la o vârstă prea fragedă, la 13 ani. Mi-am luat un câine prea serios pentru mine. După care am mai făcut încă o greșeală. Tot. Și nu l-am dresat cum trebuie și se ocupă deja tata cu el. Mă rog, are putere mai mult, îl poate ține. Dacă le educam de mic, avea să fie altfel, dar nu l-am educat corespunzător, de aceea vă spun, înainte de a vă lua un câine, să vă informați, să aveți pregătire potrivită, să vă apelați la persoane care știu ce se mănâncă rasă, mă rog. Pentru că ascultam gura lumii că ia ca tu ai o corcitură, eu ținut de rasă, am dat corcitura, am avut atunci un câine simplu, maidanez. Era un câine foarte bun, dar am ascultat lumea, m-am lăsat dusă de lume și am luat unul de rasă. Dar nu consta că e de rasă, consta că rasa era prea serioasă pentru mine. Mai bine îmi luam un cocker spaniol, ceva mai pentru vârsta mea. Nu, am vrut câine de lucru, câine de pază, un câine serios și iaca. Adică sunt copii care se descurcă cu așa câini, sunt îndrumați, se informează, dar eu atunci nu m-am informat, nu era doar vârsta aici. Și de aceea vă spun, nu faceți greșeală cum am făcut eu, luați-vă câinele pentru voi, că cum mi-am luat câinele pentru mine și mă simt foarte bine. Am mai avut și anul trecut alți câini, au murit, a fost o boală, nu am aflat ce boală este. Până am aflat, m-am rezolvat, nu mai avem probleme, nu mai mor câinii, totul este ok. Asta deja, asta mai bine zis, va fi la mine mai departe, da. O voi avea și o voi crește. Fa. Of, la un moment dat ea mănâncă hrană uscată, mai mănâncă și pe lângă hrană uscată carni diferite, că un câine nu este bine să mănânce doar una și aceeași, mai trebuie diversificat uneori, depinde, nu făcut cașă, pentru că, na, să nu aibă diaree, dar îi dau întâi hrană uscată, nu mă mușca, o mănâncă, după care carne dau aparte, da? Așa m-am informat, așa, și da, când îi dădeam hrana uscată cu carne, făcea o diaree, de nu se mai putea. De aceea am încercat altfel să o mai hrănesc și acum este mai bine. Da. Cam asta a fost prezentarea cățelușei. Sper că v-a plăcut. Da, o să fac un video în care să vă prezint și păsările. Stai că mă muști. Na, este încă un pui, este normal să aibă așa reacție. Acum merge câte puțin la dresat. O dresez eu cu carne, cu diferite acolo gustoșenii, recompense așa, minuscule.
Dar ea este acum a doua zi de când am apucat să o dresez. Nu am mult timp și nu se dresează deodată, dar se dresează ușor. Ok, trebuie să închei cu acest video. Mulțumesc pentru vizionare și pa, pa!